Emisiune susținută de Cortina Nord. Alumil, sisteme arhitecturale. Design radar iluminat arhitectural. Casa Scadi by Bucin Mob. Clădirile vechi reprezintă un segment important în eforturile de reducere a emisiilor de carbon, deoarece multe dintre acestea sunt construite cu materiale și tehnologii învechite, care nu sunt eficiente din punct de vedere energetic. Reglementările NZEP, adică clădirilor al căror consum de energie este aproape egal cu zero, intrate în vigoare la începutul anului trecut, au în vedere și clădirile vechi și pun accentul pe renovare și modernizare pentru a le aduce în standardele actuale de eficiență energetică. Dar despre acest subiect și multe altele vorbim în ediția de astăzi Casa Magazin. Bună dimineața și bine v-am regăsit, eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute să vedem care sunt subiectele ediției de astăzi. Astăzi la Casa Magazin. Sisteme arhitecturale pentru case eficiente energetic. Proiect de design interior în stil clasic contemporan. Casa pasivă de la plan la practică, episodul 6. Ce este încălzirea în șapă prin frezare? Pentru a obține statutul de casă pasivă, o clădire trebuie să treacă prin mai multe teste și certificări pe care vi le explicăm în episodul 6 al seriei Casa Pasivă de la plan la practică. Pentru a obține statutul de casă pasivă sau eficientă energetic, sunt necesare teste și certificări riguroase adaptate la reglementările din fiecare țară sau regiune. În acest episod din seria Casa Pasivă de la plan la practică, vom explora aceste procese concentrându-ne pe cerințele specifice din România și din Uniunea Europeană. Că o casă trebuie să fie tanșă, să aibă ferestre bune, să aibă sistem de ventilare cu recuperare de căldură, să aibă un termosistem performant și să aibă cât mai puțin sau minimizate punțile termice. Astea sunt cele 5 condiții ale unei case pasive. Gata, finalul testului de etanșeitate. Da. O să-l oprești. Deci până la urmă ne-am încadrat în 0,6 la 50 de pascali. N-a durat foarte mult, de la ora 11 parcă am început, nu? 11-12, acum e ora 3, cred. Nici măcar 3. Mă așteptam să stăm toată ziua. În timpul construcției, testul blower door sau testul cu ușa suflantă poate fi efectuat pentru a verifica etanșeitatea clădirii înainte de finalizarea lucrărilor de finisare. Acest test poate identifica și corecta eventualele scurgeri de aer care ar putea afecta eficiența energetică a clădirii. În România, acest test este realizat conform standardelor europene, iar rezultatele trebuie să se încadreze în limitele specificate pentru a demonstra eficiența sistemului de izolare. Încă o zi însorită în șantier. Astăzi vom reface testul de etanșeitate. Ultima oară am ieșit undeva la 0,6 schimburi de aer pe oră, ne încadram în standardul de casă pasivă, însă astăzi cu siguranță vom avea o valoare îmbunătățită, grație sau mulțumită muncii depuse de mine pe partea de etanșare, identificat și rezolvat găurelele mărunte. O altă etapă importantă în timpul construcției este instalarea sistemelor eficiente energetic, cum ar fi cele de încălzire, răcire, ventilație și tâmplăria. Aceste sisteme ar trebui să fie selectate și instalate conform standardelor și practicilor recomandate pentru a asigura eficiența maximă. Este un profil 86 mm adâncime, modelul fără armare, este foarte important, cu termomodul la interior și un pachet de sticle de 52 de milimetri. În felul ăsta reușim să ajungem la un coeficient de transfer termic sub 0,8. În felul ăsta ne încadrăm și la casă pasivă. Sunt elemente foarte importante legate de modul în care izolezi, pentru că scopul, în general, întotdeauna la o casă eficientă energetic sau vorbim de o casă pasivă, este să ai o anvelopă continuă, adică o izolație care să meargă de la acoperiș, să coboare pe pereți și să se închidă la nivelul fundației. Acum că e deasupra sau că e pe sub fundație, depinde iarăși de soluția constructivă aleasă. Ideea este că trebuie să fie o anvelopă continuă, atât stratul termoizolator, cât și o să vedem după aia la interior stratul de etanșeitate la aer.
După finalizarea lucrărilor de construcție și instalarea echipamentelor, clădirea poate fi supusă certificării și atestării performanței energetice. A pornit deja ventilatorul. Acum, cu siguranță vom avea o valoare îmbunătățită. Se fac 10 măsurători în depresiune și 10 măsurători în suprapresiune. Ventilatorul merge, eu am preferat să rămân în exterior, Lucian este în interior, în casă. Trebuie întotdeauna să rămână cineva afară ca să verifice. În Uniunea Europeană, certificarea Passive House este recunoscută și aplicată pentru a atesta clădirile care respectă standardele pasive. Ca un sfat, întotdeauna căutați să luați sisteme. Chiar dacă aparent sunt un pic mai scumpe, dar aveți garanția unei soluții cap-coadă. Îmi pare rău că de multe ori, uite, și în privința decului, mi-ar plăcut ca aceia care mi-au vândut decul să îmi ofere inclusiv această soluție de prindere. Să mă întrebe, doamne, ce prins? Păi în beton. În beton îți recomandăm diblurile cu tare. Sau în structură metalică. În structură metalică, de cât e structura metalică? Uite, ai șuruburile astea împreună cu șuruburile astea și tot așa. Se întâmplă rar, însă ăsta e un mod profesionist de a face lucrurile. Vindeți-mi o soluție și dumneavoastră, dragi clienți, căutați soluții complete, integrate, astfel încât cineva să aibă răspunderea cap-coadă. Proiectele din România trebuie să urmeze criteriile internaționale pentru a obține această certificare în urma unor evaluări care trebuie să demonstreze că locuința respectă normele de performanță termică și eficiență energetică. În continuare la Casa Magazin. Sisteme arhitecturale pentru case eficiente energetic. Proiect de design interior în stil clasic contemporan. Ce este încălzirea în șapă prin frezare? Construcțiile cu energie aproape zero, NZEB, reprezintă clădiri care consumă o cantitate foarte mică de energie din surse convenționale și asigură restul necesar din surse regenerabile. În materialul următor vă prezentăm renovarea și reamenajarea unei locuințe care a avut ca scop respectarea acestor standarde. Noile standarde privind clădirile cu consum energetic zero, NZEB, devin din ce în ce mai importante. Aceste standarde se impun nu numai clădirilor noi care trebuie să aibă un consum energetic aproape zero, ci și celor existente care trebuie să fie reabilitate pentru a ajunge la aceleași standarde sau cel puțin să se apropie cât mai mult de ele. Este și cazul unei locuințe din capitală care a fost transformată total atât la interior cât și la exterior de către designerul Andreea Ștefan. Ne aflăm într-o casă construită la începutul anilor 2000, care a trecut printr-o renovare completă anul trecut, atât din punct de vedere al arhitecturii de interior, al designului, cât și al instalațiilor, beneficiarii dorind să se îndrepte spre o casă cu surse regenerabile. Adaptarea la NZEB implică o serie de lucrări de renovare, dar beneficiile pe termen lung sunt semnificative. Prin implementarea unor strategii eficiente de izolare termică, utilizarea surselor de energie regenerabilă și adoptarea tehnologiilor inteligente de control, și clădirile vechi pot ajunge la aceste standarde. Am realizat amenajarea astfel încât noul layout să satisfacă stilul de viață și nevoile noilor proprietari. O familie tânără care și-a dorit o amenajare contemporană în care am integrat câteva elemente arhitecturale clasice. Încă de la alegerea finisajelor am optat pentru o paletă de culori luminoase. Pereții sunt albi, finisați cu profile decorative discrete, iar la nivelul pardoselii am ales o combinație de plăci mari ceramice cu aspect de marmură și parchet din lemn stratificat într-o nuanță caldă. Beneficiarii și-au exprimat dorințele de funcționalitate și spațialitate ale fiecărui nivel, astfel încât s-a conturat tema de proiectare. Am făcut o reconfigurare a spațiilor, am stabilit mobilarea fiecărei încăperi, am conceput planurile de iluminat și de instalații sanitare și am ales finisajele pentru toate spațiile. Casa, dispusă pe 2 etaje și cu o suprafață de 160 de metri pătrați utili, a fost total transformată atât la exterior cât și la interior. Conceptul de amenajare a avut la bază funcționalitatea și adoptarea unui stil contemporan care îmbină elementele clasice și minimaliste deopotrivă. Casa are 2 nivele, parter și etaj, și o suprafață totală de 200 de metri pătrați utili. La parter avem zona de zi, formată dintr-un hol generos la intrare, living cu dining, o bucătărie complet separată și o baie de serviciu. Pentru o atmosferă mai caldă, am folosit lemn natural pentru pardoseală și în realizarea unor piese de mobilier pe comandă, dar și materiale textile diafane.
Un element estetic comun în mai multe spații este reprezentat de placările riflate. Ele se regăsesc în living, la placarea insulei din bucătărie, dar și la tăblia din dormitorul matrimonial. Unul dintre aspectele definitorii ale stilului contemporan este simplitatea. Amenajările interioare contemporane se bazează pe linii curate, forme geometrice simple și spații deschise. Această estetică se îmbină perfect cu influențele clasice care adaugă un sentiment de rafinament și eleganță. Mobila, cu linii elegante și finisaje fine, contribuie la crearea unei atmosfere atemporale, în timp ce piesele clasice, precum scaunele tapițate sau mesele de cafea sculptate, aduc o notă de bogăție și tradiție. Și pentru că vorbim despre o amenajare a prezentului, și sistemul de iluminat joacă un rol central. Știm cât de importantă este lumina naturală într-o încăpere, atât din punct de vedere fizic, cât și psihologic, dar nu trebuie să ignorăm importanța iluminatului arhitectural de interior într-o amenajare. Așadar, am avut în vedere să folosim mai multe surse de lumină gândite pentru mai multe scenarii de utilizare a zonelor. Pe lângă iluminatul central, mai avem spoturi atașate, suspensii deasupra mesei de dining și a insulei din bucătărie, benzi LED în corpurile de mobilă, precum și aplice în dormitoare. Stilul contemporan îmbrățișează materialele naturale și texturile rafinate, oferind un aspect cald și primitor. Lemnul natural, piatra, sticla și metalul sunt folosite în mod frecvent pentru a crea contrast și interes vizual. În același timp, materialele clasice precum catifeaua, mătasea sau pielea adaugă lux și confort ambientului. Integrarea acestor elemente în designul interior contemporan creează un echilibru armonios între modernitate și tradiție. În continuare la Casa Magazin. Sisteme arhitecturale pentru case eficiente energetic. Ce este încălzirea în șapă prin frezare? Sistemele de tâmplărie și fațade joacă un rol crucial în construcția și funcționarea eficientă a caselor pasive și eficiente energetic. Prin utilizarea materialelor și tehnologiilor adecvate, aceste sisteme contribuie la reducerea consumului de energie. Cum? Aflăm în materialul următor. Sustenabilitatea și eficiența energetică reprezintă aspecte fundamentale în construcții, iar proiectele de case pasive sunt răspunsul. Sistemele arhitecturale din aluminiu reprezintă o soluție în acest context, pentru că aluminiul este un material reciclabil și durabil, ceea ce îl face o opțiune ecologică excelentă pentru construcții cu impact redus asupra mediului înconjurător. De exemplu, acest producător de sisteme arhitecturale utilizează materie primă reciclată în proporție de peste 60% printr-un sistem numit Loop 60. Loop 60 este un proiect important și inovator în ceea ce privește economia circulară a aluminiului. Știm cu toții, aluminiul este un material 100% reciclabil, care se poate recicla perpetuul la nesfârșit fără a-și pierde proprietățile. Ce obținem în urma reciclării aluminiului? Cel mai important, o economie semnificativă a energiei consumate în procesul de producție. Procesul de obținere a aluminiului secundar, prin reciclare, folosește aproape 5% din energia necesară obținerii aluminiului primar. Toate sistemele arhitecturale conțin cel puțin 60% aluminiu reciclat prin acest sistem certificat internațional și sunt produse cu un consum de energie cu 95% mai mic și 76% mai puține emisii de dioxid de carbon. Mai mult, compania a investit masiv într-o stație proprie de reciclare a deșeurilor în nordul Greciei. În ceea ce privește sustenabilitatea, compania noastră are o abordare holistică, pornind de la dezvoltarea de noi sisteme, având în prim plan criteriile de eficiență energetică, mergând către materiile prime utilizate în producție, în ultimii ani observând o creștere a procentului de aluminiu reciclat și, desigur, incluzând componenta de responsabilitate socială. Putem menționa aici acțiuni de împădurire la care colegii noștri participă în mod regulat sau programe educaționale cu tineri, elevi, studenți. Construcția de case pasive a însemnat și dezvoltarea de sisteme și profile de tâmplărie din aluminiu speciale pentru acest tip de locuințe. Dezvoltăm soluții pentru case eficiente energetic, în acord cu cerințele actuale, și mă refer aici la cerințele cu privire la casele NZEB. Vorbim de case care au un consum aproape zero de energie și ajungem până la sistemele foarte performante,
care corespund cerințelor foarte stricte ale Institutului pentru Case Pasive. Când vorbim despre sisteme pentru case pasive, ne referim în special la ferestre batante, uși de acces și sisteme pentru pereți cortină. Profilele au un design minimalist, cu linii drepte, pot fi echipate și cu feronerie cu balamale ascunse. Ușile și ferestrele reprezintă elemente cheie în obținerea unei performanțe garantate pentru case pasive. Acestea sunt realizate special pentru a oferi o izolare termică superioară, utilizând materiale cu coeficienți scăzuți de conductivitate termică și tehnologii inovatoare de izolare. Deși la interior au un aspect minimalist, ele ascund materiale inovatoare și mulți ani de cercetare. Elementele care contribuie la performanțele termice foarte bune ale acestor sisteme sunt poliamida, care este ramforsată cu fibră de sticlă, garnitura centrală multicamerală și izolatorii care se introduc în profile sunt izolatori realizați din rășini fenolice cu proprietăți foarte bune termoizolante și izolatorii care se montează pe perimetrul sticlei și al profilului de toc. La toate sistemele noastre, etanșarea se realizează pe 3 rânduri de garnituri EPDM. Acestea sunt garnituri care își păstrează proprietățile, elasticitatea, într-o gamă foarte variată de temperaturi. Unul dintre cele mai performante sisteme arhitecturale pentru case pasive este Supreme S91. Proiectat special pentru construcțiile cu utilizări intense, acest sistem batant cu barieră termică aduce în prim plan o eficiență energetică excepțională și un nivel ridicat de securitate. Mai mult, este certificat de Passive House Institute din Germania. La sistemele de uși de acces folosim poliamidă specială antidistorsiune, care minimizează problemele funcționale care apar din cauza dilatării aluminiului. Aceste probleme apar în special când vorbim de uși cu dimensiuni mari, vopsite într-o culoare închisă și poziționate pe o fațadă însorită. Și pentru că vorbim de sisteme arhitecturale care folosesc tehnologii de ultimă generație, producătorii oferă programe de educație în acest sens specialiștilor din industrie. Grupul nostru a făcut pionierat în ceea ce privește educația în domeniul dezvoltării durabile, de peste 20 de ani fiind implicați în programe educaționale pentru a crea această mentalitate în rândul principalilor actori din domeniul nostru, de la arhitecți și până la executanți de tâmplărie. Un alt aspect important pentru obținerea eficienței energetice este și montajul corect al acestor sisteme arhitecturale performante. Tocmai de aceea, compania a dezvoltat o platformă prin care reușește să conecteze producătorii de tâmplărie cu beneficiarii. Rămâneți cu noi, ne întoarcem după pauză. Ce este încălzirea în șapă prin frezare? Încălzirea în șapă este o metodă mai veche și tradițională de a furniza căldura într-o încăpere. Ea implică instalarea unor conducte de încălzire sub podea, într-un strat de beton sau șapă. Cum se face, vedeți în materialul următor. Încălzirea prin pardoseală a devenit o opțiune tot mai populară pentru cei care doresc un sistem de încălzire eficient și confortabil. În timp ce sistemele tradiționale de încălzire prin pardoseală implică turnarea unei șape groase peste țevile sistemului de distribuție, încălzirea în șapă prin frezare oferă o alternativă mai modernă și mai flexibilă. Acest sistem constă în canelarea pur și simplu a șapei cu o mașină specială de frezat. Se vor canela serpentinele pentru sistemul de încălzire în pardoseală. Acesta reprezentând un mare avantaj pentru cei care nu doresc să schimbe nivelul șapei sau au avarie la instalația prezentă. Această metodă este perfectă pentru renovări, deoarece nu necesită ridicarea pardoselii existente. Canalele frezate asigură o distribuție uniformă a căldurii pe toată suprafața pardoselii. Această metodă implică frezarea unor canale în șapa existentă, în care sunt apoi introduse țevile sau cablurile de încălzire. Procesul de instalare implică utilizarea unui frezor specializat pentru a crea canale subțiri în stratul de beton existent în care sunt plasate conductele de încălzire, care trebuie verificate înaintea pasului final, care este turnarea unei șape. Prima etapă este reprezentată de eliberarea suprafeței, îndepărtarea gresiei sau a parchetului. A doua etapă reprezintă canelarea șapei. A treia etapă reprezintă curățarea suprafeței prin aspirarea canelurilor respective.
A patra etapă reprezintă amplasarea țevii de încălzire în pardoseală în canelurile respective. A cincea etapă este reprezentată de montarea țevii la distribuitoare. Canalele sunt apoi acoperite cu o nouă șapă, rezultând o suprafață netedă și uniformă. Apoi se va amorsa întreaga suprafață, după care se va aplica șapa autonivelantă, ce va acoperi țeava în toată suprafața acesteia. Încălzirea în șapă prin frezare este un sistem foarte eficient, deoarece căldura este distribuită uniform pe toată suprafața camerei și este similar cu încălzirea clasică în pardoseală. Această metodă poate fi utilizată cu diverse tipuri de pardoseli, inclusiv gresie, parchet și mochetă. Această metodă este mai precisă și mai puțin invazivă decât alte tehnici. În plus, se aliniază cu obiectivele NZEB și poate fi utilizată la transformarea unei construcții existente într-una eficientă energetic. Săptămâna viitoare la Casa Magazin vă invităm într-o călătorie exotică prin intermediul designului de interior. Vă prezentăm o amenajare care amintește de 1001 de nopți și poveștile Șeherezadei. Apoi intrăm în universul artistei Marilena Burcea, un Geppetto contemporan care îl meșterește pe Pinocchio din materiale reciclate. Nu am uitat de rubrica DIY și avem un nou episod Școala de mobilă dedicată mobilierului de dormitor. Casa Magazin, mai mult decât o emisiune, o experiență. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe contul de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, uneori periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, Design Radar, iluminat arhitectural, Casa Scadi by Bucin Mob,